doamnelor și domnilor, doctorul Oren Iancovici. Bună ziua, doamnelor și domnilor! Suntem din nou la emisiunea Dr. B1, în casa noastră, cea mare și frumoasă. Avem telespectatori, avem medici de renume, avem subiecte foarte importante și interesante. Săptămâna asta a început o campanie de conștientizare a populației pentru vaccinarea împotriva cancerului de col uterin. Am pregătit un material foarte frumos cu membrii corului Operei Române care au cântat la metrou pentru pasageri și oameni. Urmăriți materialul și reveniți pentru discuție. Am revenit în studio. Foarte importante aceste campanii de conștientizare, de informare a publicului. Sper să aducem și mai multe. Dar acum, alături de noi, e conferențiant dr. Alexandru Brafilă, medic specialist în sănătate publică. Bună ziua, domnule doctor! Bună ziua! Haideți să ne povestiți un pic despre această campanie. Ce înseamnă HPV-ul, adică Human Papilloma Virus. Despre ce vorbim aici? De ce trebuie conștientizat populația așa de mult și tare? În general, populația trebuie conștientizată în ceea ce privește beneficiile vaccinării în general, nu neapărat legat de HPV.
La HPV o să am o remarcă dedicată, în sensul că este unica formă de infecție cunoscută în momentul de față, pentru care există un vaccin, iar prevenirea infecției previne implicit și cancerul de col uterin. Cancerul de col uterin este asociat cu prezența acestei infecții, cu papiloma virus, iar genotipurile 16 și 18 sunt cele care provoacă cele mai multe cazuri de îmbolnăvire. De fapt, este cea mai puternică corelație între prezența acestor serotipuri sau genotipuri și prezența cancerului de col uterin. Chestiunea este următoarea. Datorită faptului că în ultimele zeci de ani acoperirea vaccinală, cu vaccinul în general, a populației a fost foarte bună, multe dintre bolile care erau deosebit de periculoase pentru omenire, și mă refer aici la poliomielită, așa numită paralizie infantilă, variola, practic au dispărut și oamenii, necunoscând nimic despre aceste boli, încet încet ajung să aibă un interes mai mic și pentru vaccinare în general. În ceea ce privește vaccinul HPV, care a încercat să fie administrat în România în anul 2008, s-a ajuns la o situație paradoxală, cu toate că a fost un efort extrem de mare financiar, a existat un refuz și chiar o opoziție a populației la acest vaccin. Au fost mai multe cauzele, nu o să revin asupra lor acum, dar cred că trebuie să învățăm din ceea ce s-a întâmplat atunci pe de o parte, și pe de altă parte trebuie găsită o strategie care să permită accesul nediscriminatoriu al fetelor la acest vaccin. Adică mă refer la faptul că nu știu dacă e o idee extraordinar de bună ca o singură cohortă de fete să fie vaccinată, când am putea să oferim cumva acces la vaccin într-un mod civilizat tuturor fetelor eligibile, și mă refer la fetele începând de la vârsta de 90 ani până la 16 ani, dacă considerăm, să spunem, vârsta de 16 ani, o vârstă la care debutează viața sexuală. Sigur că sunt variații și multe discuții pe această temă, dar nu asta e lucru important. Important este că accesul la vaccin trebuie să fie nediscriminatoriu, iar părinții trebuie să hotărească până la urmă dacă doresc ca fetele lor să fie protejate în viitor de cancerul de col uterin. Fac această remarcă pentru că România este de departe pe primul loc în ceea ce privește numărul de cancer de cazurilor de cancer de col uterin. Că suntem pe primul loc sau printre primii la multe. Bun, câteodată e bine să fii pe primul loc, nu neapărat în ceea ce privește infecțiile, dar ce vreau să înțeleagă toată lumea este că administrarea acestui vaccin nu va duce la scăderea imediată a numărului de cancer, de cazuri de cancer de col uterin. Campania de vaccinare își va arăta rezultatele peste 15, peste 20 de ani. Și de aceea trebuie cuplate două programe. Unul este cel care se referă la vaccinarea anti-HPV, iar celălalt la screening-ul pentru cancerul de col uterin, adică un test periodic care pot face femeile cu foarte mare ușurință mergând la medicul ginecolog. Este un examen anatomopatologic, e cunoscut examenul Babeș-Papanicolau, care sugerează dacă poate fi vorba de o leziune de tip canceros la nivelul colului uterin, și măsurile terapeutice sunt atunci eficiente. Din păcate, în România, numărul mare de decese datorat cancerului de col uterin este în bună măsură datorat și lipsei de informare și lipsei de dorință sau de cunoaștere a faptului că poți merge la un control medical periodic care să te lămurească dacă într-adevăr este vorba de o astfel de leziune și să permită un tratament eficient din punct de vedere chirurgical sau medicamentos. Haideți să explicăm un pic telespectatorilor cum se transmite această boală. Nu e o chestie că fumăm o țigară și avem un cancer la plămâni sau bem alcool și facem un cancer la ficat. Ideea este că această boală se transmite într-un fel și din cauza asta este important. Da, este vorba de un virus care face parte dintr-un grup mai mare, grupul papiloma virusurilor. Ele sunt răspândite practic peste tot, pot produce leziuni, infecții la nivelul pielii, leziuni banale, fără niciun fel de semnificație. Însă anumite serotipuri, cum vă spuneam, pot produce infecții la nivelul colului uterin, mai ales la nivelul mucoaselor. Mucoasa colului uterin este una predilectă și în urma unui contact sexual cu o persoană infectată poate apărea o astfel de infecție. Trebuie să știm însă că marea majoritate, peste 90%, mult peste 90%, din aceste infecții se vindecă, din fericire. Însă la un anumit procent de persoane infecția nu se vindecă și duce la o degenerare a celulelor de la nivelul colului uterin,
degenerare care până la urmă se transformă într-o formă de cancer, inițial in situ, ulterior, putând să, datorită faptului că nu este diagnosticat la timp, putând să evolueze, să ducă chiar la decesul persoanei respective. Având în vedere că se face la fetițe și e decizia părinților aici dacă a face sau nu, haideți să încercăm să vorbim și despre efectele adverse, dacă există. Pentru că eu dacă aș avea o fată, mi-ar fi fost frică exact de chestia asta, de efecte adverse unui vaccin, care ulterior, peste 20-30 de ani, ar ajuta să nu aibă cancer. Efectele adverse, practic, sunt aceleași care apar în cazul oricărui alt vaccin, în sensul că o ușoară indispoziție sau o ușoară durere la locul administrării sunt lucruri absolut banale, sau o stare de indispoziție sau sufebilitate care apare foarte rar. Nu există niciun fel de dovadă științifică și cred că aici trebuie să ne referim la dovezile științifice. Administrarea acestui vaccin ar produce infertilitate. Există această teorie că ar produce infertilitate. Nici vorbă de așa ceva. Alt lucru care este menționat este faptul că poate să producă afecțiuni neurologice grave. Chiar au fost menționate cazuri de deces după administrarea de vaccin. Oamenii au făcut chestia asta fără să aibă niciun fel de motivație fundamentată științific. Era vorba, de exemplu, de o persoană care a avut un accident de circulație după administrarea de vaccin. Nu avea niciun fel de legătură decesul unei anumite persoane. Deci nu era legat de administrarea acestui vaccin. Bine, aici e foarte rolul presei în știu, cum dar, se difuzează. Ce vreau să vă spun este că și pare bine că acum aveți un rol de susținere a vaccinului în general și acelei HPV în special, dar ceea ce s-a întâmplat în anul 2008 și 2009 a fost puțin invers, în sensul că fie pe canale de mass media, fie prin intermediul internetului, au circulat o serie întreagă de date inexacte, o serie întreagă de povești care au speriat populația și s-a ajuns la o refuz în masă a administrării acestui vaccin. Gândiți-vă că era un proiect să fie vaccinate circa 100-105.000 de fete la timpul respectiv, iar din acestea au acceptat într-o primă fază vaccinarea doar 2600. Ulterior, în urma unei campanii media pe care au susținut-o, a susținut-o Ministerul Sănătății împreună cu producătorii acestor vaccinuri în anul 2009, s-a ajuns la triplarea acestui număr, adică am ajuns practic de la 2600 la 8000, ceea ce totuși, raportând la o cohortă care are peste 100.000, nu este relevant. Ce vă spuneam însă, ideea administrării acestui vaccin exclusiv la o anumită cohortă de fete nu este etică. Din ce cauză? De ce să protejezi, să spunem, numai fetițele în vârstă de 10 ani? Cele care au 11, 12, 13, 14, 15 sau 16 ani nu au acces la vaccin. Probabil că trebuie găsit un mecanism în care prezentarea la medic și solicitarea vaccinului să fie voluntară, să nu fie o chestiune impusă, obligatorie, iar accesul să fie practic universal pentru fetele care se află la vârsta eligibilă pentru acest tip de vaccin. Domnule doctor, orice început este greu, e un vaccin, este un medicament care previne și ne ajută. Da, e un produs biologic, de fapt. Exact, dar e o chestie care să ne ajute cu siguranță să fie mai bine în anii următori. Orice problemă sper să se rezolve, dar e bine că există. Doamnelor și domnilor, nu uitați, avem pe Facebook, puteți să ne scrieți pe Facebook, pe mail dr.b1@b1tv.ro, orice întrebare care aveți legată de acest subiect sau altele, pentru domnul doctor mai ales, sigur o să aveți multe întrebări.